Robert? Aici. Ia uite. Sus. N-ai ajuns încă. Mai ai puțin, mami. Hai sus. Hai sus. Sus. Așa. Așa, mami. Mai, încă puțin. Încă puțin, iubitule. Mami, telecomanda e aici. Telecomanda e aici, iubitule. Robert! Sus, mami, nu târâși. Nu târâși. Sus. Sus. Nu te uita la mine. Du-te și ia telecomanda. Du-te singur și ia telecomanda, mami. Bravo, Robert, bravo. Bravo, mami.